EMAG schimbă jocul în 2026 și majoritatea sellerilor nici nu realizează asta încă. EMAG a introdus notificări direct pe WhatsApp pentru clienți, pentru livrări întârziate, retururi, probleme la plată sau coduri de securitate. Și la prima vedere pare ceva minor, gen ok, încă un canal de notificări. Dar nu este despre notificări, este despre controlul experienței clientului. Pentru că WhatsApp nu e e-mail, nu e SMS, e ceva personal, e instant, este locul unde omul chiar reacționează. Asta înseamnă un client mai informat, mai liniștit, mai puțin frustrat și automat mai puține refuzuri, mai puține reclamații și o încredere mai mare în platformă. Și aici apare și partea care te afectează în mod direct pe tine ca și seller. Conversii mai bune, dar doar pentru cei care sunt aliniați. Pentru că dacă tu ai listări slabe, imagini care nu vând, erori în cont sau campanii făcute fără strategie, toată experiența asta optimizată de EMAG nu te va ajuta. EMAG a demonstrat că platforma evoluează constant și tocmai a ridicat standardul. Acum întrebarea reală nu e ce face EMAG sau dacă e un update bun sau nu. Întrebarea reală e, tu ții pasul cu direcția în care merge EMAG sau urmează să fii lăsat în urmă?